no saben esconderse. ¿Cómo mentir? Yo no tengo ese problema. Yo. Esa story la grămadă, eu știi că e război între mine și tine. Ai intrat în noroi, nu știi pe mine. Ia, nu știi ce să faci. Faci esa story la grămadă, eu știi că e război între mine și tine. Ai intrat în noroi, nu știi pe mine. Ia, nu știi ce faci. M-am săturat de battle de chestii. Deci culcat! Ce-am făcut viața o tragedie, tu ești om obișnuit, eu un prinț. Deci am istoriu că sunt șmecher, fără pâncuri, vă dau la muie. Ave revenit în forță, stai chill, voi la parter, nu la etajul mie. Voi la parter, noi la etajul mie. Pâncuri, cur. Nu mai știi cum te cheamă, stai un pic chill, că nu mai pot să sufli, că eu fi pe rap, nu mai știi tu ce să faci, eu mă deranjezi pe mine că-ți dau un cur, eu. Deci asta urla grămadă, eu știi că e război între mine și tine. Ai intrat în noroi, mă știi pe mine, ia, nu știi ce să faci. Faci Insta story, urla grămadă, eu știi că e război între mine și tine. Ai intrat în noroi, mă știi pe mine, ia, nu știi ce să faci. M-am săturat de repetul chestii, deci culcat. Ți-am făcut viața o tragedie. Tu ești un om obișnuit, e un prinț. Vă dau la muie, stați cu mic, boi, chill. Și voi stați chill, noi am venit la etajul 1000. Voi stați la parter! Yeah.